Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit la Aldi, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi m-am gândit să filmez puțin pentru voi, deoarece magazinul unde lucrez a intrat într-o reorganizare, a fost închis pentru jumătate de zi și cu ajutorul unor angajați de la alte magazine am modificat toate rafturile, ca să spun așa, în magazin. Unele s-au înlocuit, altele doar s-au modificat, în loc de 2-3 rafturi s-au pus 4. În fine, magazinul arată mult mai bine acum și m-am gândit să filmez puțin și după ce, să zicem, un înainte și după remodelare, să vă arăt ce prețuri mai sunt în magazin, ce produse mai avem. Nu am mai filmat de mult un clip la Aldi și m-am gândit că ar fi momentul potrivit acum, plus că ne rămâne și nouă, mie și colegelor mele, amintire despre ziua asta. Am vrut să vă arăt cum arată magazinul nostru acum, după ce s-a modificat. Au adus aici la intrare vinul. Eu zic că arată mult mai bine, este mult mai larg. Raftul de pâine este cu mult mai mare. Asta este pâinea care le place americanilor, eu nu cumpăr din asta. Pâine cu miere. Urmează prăjiturelele. Astea sunt faine. Napolitane cu peanut butter la $1,95 și sunt 12 bucăți ambalate individual. Prăjitură cu cireșe, cu mere. Compot de mandarine, de pere. Aici au piure de mere ambalat individual, 12 bucăți. Snack-uri din fructe. Sunt ca un fel de bomboane. De fapt, bomboane și sunt cu suc de fructe. Ciocolățile. Astea erau în față la magazin, acum sunt chiar în spate. Avem ciocolățile astea nemțești foarte bune, la $2,69. Și astea la fel, astea sunt $2,99. Napolitanele, tot nemțești, care le găsiți și în România, sunt la $2,95, 5 bucăți. M&M la $4,92. Cireșe și cranberries uscate cu $1,75 și $2,59.
Eu iau pungă mare de la Casco. Semințe cu coajă, fără coajă. Chiar trebuie să iau din astea. De floarea soarelui. Au 9 grame de proteină și 2 grame de fibră la 28 de grame. La $2,19. Fistic, $3,89 la 170 de grame. Stafide. Mix de alune, de nuci, caju, pecans, la 850 de grame, aproape 1 kilogram cu $13. Mie îmi plac foarte mult astea. Conțin același lucru ca și astea mari, dar sunt la $4,79, 418 grame. Jumătate din cantitate, dar prețul e mai mic, puțin. Tot felul de dressing-uri pentru salate. Crutoane la $1,29. Varză murată la $1,49. Borcan de 680. De 680 de grame. Muștar, trebuie să iau și muștar. Muștarul e $1,97 și foarte fain asta. Ketchup-ul, ăsta e foarte fain organic, la $2,15. Și următoarea parte este cu biscuiți și chipsuri. $1,69, ăștia sunt foarte faini. Cu brânză îmi plac și cu peanut butter, cu un de arahide. Ăștia sunt umpluți cu un de arahide, cu $2,95. Chipsuri, 18 pachetele mai mici cu $10. Din nou alcool. Ăsta se vinde foarte bine. Am auzit că e bun, eu nu beau vin, dar la $4. Chipsuri, pungă mare cu $1,89. Și punga are 269 de grame, deci chiar e mare. Cu ceapă și smântână, cartofi. Astea trec foarte bine, sunt foarte căutate aici, sunt foarte picante. Probabil că ați auzit și în România de ele, la $3,29, pungă mare. Tot așa la, dați să văd exact, 280 de grame. Pentru mine sunt prea picante. Avem și Pringles, mare cu $2,58. Are 200 de grame. Astea sunt foarte interesante. La $1,79 e de fapt șoric de porc expandat. Cicarones. Trece foarte bine. Avem picant și normal. Chipsuri din mere. Simple și cu scorțișoară la $2. Rondele de orez. Mie astea îmi plac, mai mari, la $3,25. Astea iarăși foarte faine, la $2,75. Dar nu mai iau că foarte multe calorii nu mai consum, dar faine cu caramel și brânză. Și cam atât pe rândul ăsta. Pe următorul rând sunt articolele speciale care se schimbă în fiecare săptămână și care nu le avem tot timpul.
Săptămâna asta am primit ceva paste italienești interesante. Mac and cheese. Asta e gata preparat, doar îl pui la microunde, la $3,45, 4 porții. Chipsuri diferite la $3,98. Astea zice că sunt mai sănătoase, că nu sprăjite în ulei. Ăștia sunt interesanți. Biscuiți cu unt și cu ciocolată, dar destul de scump. Sunt 100 de grame la $3,49. Batoane de cereale. Astea sunt cu scorțișoară și cu peanut butter, cu ulei de unde arahide. Astea sunt pentru St. Patrick's Day. N-am preț la ele, dar ai tot felul de popcorn, covrici cu glazură de zahăr, caramel, cafea cu diferite arome, la $4,95. Asta are 340 de grame. Tot felul de supe, lor le place să pună fac supă cu supă de cumpărat, cum ar veni, la $2,52. Asta e interesant, e o dulceață cu ardei iute și chili. Probabil că e faină să mănânci garnitură la cartofi, la piure. Pastă de busuioc, de usturoi, de ghimbir, la $2,29. Asta e foarte faină. Eu o folosesc la pastele chinezești. Astea sunt tot felul de alune cu aromă de buffalo și ranch la $3,69. Esențele astea îmi plac mult, sunt la $3,49. Am de lămâi acasă și este și de mentă și de migdale. Ăștia-s biscuiți iară foarte faini, sunt la promoție de la $2,49, de la $3,29 la $2,49. Ăștia e Dora Oana. Cu mentă și cu ciocolată. Ăștia m-au zis că sunt foarte faini. Sunt ceva imită o firmă din Australia. Cu caramel, napolitane cu biscuiți. Nu, biscuiți cu caramel și cu ciocolată. Arată foarte, foarte bine. O clientă mi-a spus că sunt foarte buni. Ceapă prăjită la $1,29. Asta e prețul foarte bun, a fost $3,39. Asta chiar merită. Și multă, e faină la sandwich-uri, la salate, de pus deasupra. Prime cu $1,79. Și pe partea cealaltă sunt articolele care le primim nealimentare și se schimbă în fiecare săptămână. Și care la magazinul meu, din păcate, se face o mizerie imediat. Le aranjăm și într-o oră e dezastru. Dar cred că și la Kaufland era la fel. Lumea se uită printre ele și asta este $3,69, a fost $4,99. Au lăsat pâine aici. Da, n-ai ce să zici. Dar astea s-au schimbat, nu erau aici. Aici era culoarul cu hârtie igienică, produse de curățenie. Și astea sunt tot pentru St. Patrick's Day. O să fie interesant, se vopsește, se colorează râul Chicago River în verde și este și o paradă. Mi-am luat liber că vreau să mă duc neapărat, n-am mai fost de vreo 3 ani. Pe culoarea ăsta la fel, tot așa nealimentare și avem produsele de copt. Uleiul, praful de copt, ăsta merită foarte bine. Iau totdeauna când merg în România, are 230 de grame și este $1,95. Semințele de chia pe care le folosesc, $3,95. Zahărul $2,99 la 2 kg, la 2 kg, la 1 kg, nu, 1 kg 800 cu $3.
mult mai scump ca România. Și făina e $2,35 și are 2 kg, 260. Oțetul la 4 litri cu 3,65. Ulei de susan cu 7,49. Făină de migdale am nevoie la 5,49. Tot am uitat să iau în fiecare zi. Cu ocazia asta mi-am adus aminte. Budinca e 88 de cenți. Avem și gelatină cu 89 de cenți. Drojdia îi 3 bucăți, drojdia uscată, 3 bucăți cu $1, dar eu am mare de la Casco. Următorul culoar este foarte lung, l-au modificat, avem cu totul și cu totul altceva. Aici sunt conservele de fasole, o conservă mare de fasole, asta dublă, e $1,59. Asta neagră organică, 63 de cenți. Porumbu, e la preț bun, conserva 64 de cenți. Îmi place foarte mult, asta n-are zahăr adăugat. Asta de tomate, 47 de cenți. Roșii mărunțite la $1, la 89 de cenți. Compotul care îi place la Titi și ia unul cu $1,45. Asta obișnuia să fie $1. De piersici cu $1,29. De mandarine, tot așa $1,29. Și de ananas, conservă mare, 1,25. Asta e prețul mai bun, puțin. Aici sunt tot felul de cereale. Cereale erau 3 culoare mai încolo. Sosurile de spaghete. Deci să-mi iau de paste, de pizza. Asta e foarte, foarte fain. La $1,15 pentru cei care sunteți în America. Eu îl folosesc și la paste și la pizza. Super fain și nu are nici zahăr adăugat, dar gustul e foarte, foarte fain. Eu tot timpul am acasă, vă spun. Acum mai nou îmi fac pe lipii. Îmi fac pizza pe lipie. Am zis să vă arăt și conservele de pește, de pui. Tonul e 85 de cenți și 89. Este în ulei, în apă. Conservă de somon la 2,99. O conservă destul de mare. La 400 de grame. Mac and cheese la 5,7 de cenți. Asta e produsul, asta e cel mai, să zic, îmi place, la 1,37. Dar am organic de la Casco și nu consum foarte des. Aici avem, cum să zic, salam uscat, să zicem, pentru ei folosesc pentru pizza, mie nu-mi place. Nici când mâncam carne. La paste e foarte gol. Se și vând foarte bine și nici nu am primit în ultima vreme pastele normale, ca să spun așa. Mie îmi plac astea fettuccini, dar mi-am luat nu de mult. La 900 de grame cu $1,95. Sare, e 67 de cenți sarea. Tot felul de condimente. Piperul, la 85 de grame, e la $3. Asta e foarte, foarte faină. Sare cu pătrunjel. Nu sare, îmi cer scuze. Sare cu usturoi și cu pătrunjel. Foarte faină, la 99. Astea sunt în general $1. Și nu știu dacă v-am mai arătat ce cumpăr eu. Îmi place foarte mult usturoiul ăsta. Îmi place foarte mult usturoiul ăsta mărunțit. Am tot timpul în ulei de măsline. E la 2,29. Condimente pentru taco la 46 de cenți. Foarte fain. Aici sunt produsele hispanice din Mexic. În spate avem brânzeturile. Am mai arătat eu mai de mult, dar mai dăm o tură.
Trebuie să iau mozzarella. E la $3,35 și are 226 de grame. Pasta asta de pănăbită e foarte faină, la $3,79 la 283 de grame. Sos tzatziki la 3,19. Brânza de care vă spuneam că e foarte faină asta, Harbati, e 2,98 cred, nu 2,59. Oh, e la promoție, foarte bun preț. E 2,75 de obicei, chiar o să mai iau una care termen până în septembrie bună. Face să o răzuiesc și o folosesc la paste, la pizza, la orice. De capră, 1,79, foarte faină, cremoasă și tot felul de specialități. Din asta răzuit, gata răzuit, nu mai cumpăr, că nu conține ceva să-l stea, să nu se lipească unul de altul și nu e așa de, să zic, nici sănătos, nici nu se topește așa bine. Salamuri. Brânză din asta pentru St. Patrick's Day. Asta e la promoție, la preț foarte bun, a fost 3,99, creme brulee și acum e la $1, dar nu mai cumpăr că, v-am spus, nu mai mănânc dulce. Carnea, haideți să vă arăt puțin prețurile la carne. Carnea de porc e 4,49, deci vine cam $10 pe kilogram. Destul de mult. La 3,29 avem, la pe pound, ăsta e prețul la 450 de grame. 3,89. Asta e 3,29. Costița asta e foarte faină. E super faină la cuptor. Carnea de vită e foarte calitativ, foarte bună aici, de la Aldi, de la vacile Black Angus. 8,49 pe pound, 11, 12, care cum. Și puiul e în jur de $1,89 pe, cum vedeți, puteți găsi că și la ora asta la jumate de preț. Ei nu prea mănâncă pulpele, sunt pulpe de pui superioare, fără piele, fără os. Dar lor nu le place, americanii nu prea mănâncă. Zice că e carne grasă. Un pui întreg, fără natural, fără antibiotic, hrănit vegetarian, crescut în afară de nu în pușcă, crescut liber, fără steroizi, la $6,25. Gata. Deci unele merită, unele la pui prețul puțin mai bun. Astea sunt ciocănele, partea de jos de la pulpă, inferioare, la 89 de cenți pe pound. Deci o caserolă îi $2, nu, atât? Da, $2,30, foarte bun prețul. $2,30 pe $2,56 și sunt destul de multe în și carnea asta tocată de 85%, 15% numai grăsime. E foarte bun prețul, toată lumea îl laudă. Adică mă refer și la american, nu numai la noi, la europeni. Cam asta e aici în partea asta. Și pe ultimul rând avem lactatele, cafeaua. Cafeaua e $10 la 865 de grame, asta. Și mai avem nemțească, asta e foarte faină, seamănă foarte mult cu alea din Europa, cu, știu, Camaroi, cu la 6,39. Untul, 3,75 la 450 de grame. Ăsta îl folosesc eu, ăla de sus fără sare. Cream cheese la 1,75. Tot felul de sucuri. Astea cumpăr de obicei la Titi, place la 5,9
de cenți la jumătate de litru și nu are zahăr, e apă cu gust de, adică are dulcitori. 5 calorii pe sticlă. Apă de cocos. Ăla este la 69 de cenți. Sticla mai mare, același lucru cu astea. Dar asta e mai mult, să zic așa, într-adevăr, apă cu gust de fructe. Gatorade e 7,98 pentru 8 sticle. Și asta sticla mare de Gatorade 1,72. Dar asta are, cred că un litru. 828 de mililitri. Și cum vă spuneam despre ouă, 12 ouă la Aldi, 5,97. Și astea sunt ouăle normale, nu crescute liber. Deci, din alea care sunt alea mai speciale, nici nu avem deloc. Laptele e la $2,57, aproape 4 litri. Și la $1,54 la aproape 2 litri. În partea aceea este congelatorul. Asta este prețul pe pungă, deci $8 pentru... Asta este numai mușchiuleț de pui și are 1 kg 130. Aripioarele de pui, $11 cu $12 pentru 1 kg, pentru 1 kg 800. Shrimps, o grămadă, de exemplu, 900 de grame, aproape 1 kg cu $15. Cartofi de tot felul, tăiat mai mari, tăiat mai mici, în jur de fapt, cred că toți sunt la $2,89. Cel mai bine îi vindem pe ăștia tăiați așa, în zigzag, și ăștia care sunt gata condimentați. Deci la 900 de grame, tot sunt la 900 de grame, la $2,89. Produsele congelate trec foarte bine la Aldi, cred că e prețul foarte bun. 97 de cenți pentru 340 de grame. O să cumpăr mazăre, că nu mai am. Fasole verde. Broccoli la $1,15, tot așa 340 de grame. Și o să cumpăr pâine din asta cu usturoi la $2,29. Îi place foarte mult la Titi. Am mai arătat eu când la cumpărături. Și înghețată, dar aici e deja destul de gol la ora asta. Lumea și țara la noi. Avem colegi noi, eu doar ce am ieșit de la lucru. Și aici avem specialitățile, ca să zic așa, articolele care le primim, se schimbă în fiecare săptămână. Și aici e destul de gol. Lunia de obicei primim marfă. Împărat foarte mult astea, la $2,79. Usturoi gata porționat. Îl ții în congelator și scoți câte un cubuleț pe cum ai nevoie. Cam asta este. În partea asta avem tot felul de sucuri. Coca-Cola este $2,74 la sticla de 2 litri. S-a scumpit foarte mult. Și asta este o băutură foarte în vogă acum la noi. Asta este originalul la $1,94 sau $1,89, ceva de genul. Și asta este copia Aldi, ca să zic așa, și la fel de bun. Le-am gustat pe amândouă. Exact aceleași arome. Vedeți? De cireșe, raspberry, zmeură. Toate sunt exact așa. O să-mi cumpăr una.
Are și, este și probiotic și nu are zahăr. Ăsta este un suc natural foarte bun. E 100% suc de fructe. Astea alte, în schimb, sunt toate cu o grămadă de zahăr. Ăsta de mere, organic, cred că nu are zahăr adăugat. Ba da, are. Adică nu e zahăr adăugat, e zahărul din fruct. 27, dar are mult zahăr așa. Sucul de roșii, ăsta e foarte fain de la Aldi, la 2,29. Esență de lămâie, 1,79, sticlă destul de mare. Și cam atât. Nu știu cât vă dați seama, dar probabil că nu mai rețineți mulți dintre voi. Am filmat și sunteți mulți noi pe canal. Am mai filmat un clip cu magazinul meu. Era complet diferit. Acum culoarele sunt mult mai mari. Au redus porțiunea asta cu produse de curățenie și detergenți. La detergenți se și fura foarte mult și nici nu vindeam așa de bine. Hârtia igienică nu îmi place deloc de la Aldi, nu o folosesc de aici, cumpăr doar de la Casco. Aici este mâncarea pentru câini și tot felul de vitamine și mâncare de pelaș. Astea se cumpără foarte bine la noi, sunt la 87 de cenți și toate sunt organice. Vreau să închei clipul. Vă arăt, asta este parcarea etajată, este la etaj. Sper să mă auziți că bate tare vântul. Și aici în spate avem o școală. Tot timpul este cineva care ajută copiii să treacă drumul, chiar dacă merge semaforul. Se apropie ora când copiii ies de la școală. Așa cum să vă arăt ce am cumpărat. Pâinea cu usturoi, care v-am spus că îmi place la Titi, căpșunele. Sunt la promoție la $1,99 săptămâna asta, la aproape jumătate de kilogram. Brânza mozzarella. La toate v-am arătat și prețul, dar vă mai pot spune în mare. Deci mozzarella e cu 3,35, fasolea verde cu 96 de cenți, brânza 2,59, brânza asta cașcavalul, Harvadi. Conserva de pere $1,45, muștarul 97 de cenți, mazărea 96 de cenți, sosul de paste de pizza, care v-am zis că e foarte, foarte fain, la $1,19. Carnea, una a fost $3,15 și una $3,60. Făina de migdale. Făina de migdale făina de migdale 5,49, semințele 2,19, ungare 170 de grame și asta cu $1,59. În total am plătit pe toate $33,50. Am terminat pe ziua de astăzi și cumpărăturile și plimbarea prin magazin. Am încercat să filmez afară încheierea, dar bate atât de tare vântul, chiar dacă e soare și frumos, că nu cred că o să mă auziți. Așa că am zis că intru să fac acum încă o dată încheierea, să vă salut, să vă mulțumesc că ați fost cu mine. După cum vedeți, parcarea la noi la magazin este deasupra magazinului, la etaj cum ar veni. Cred că sunt doar două magazine în Chicago, așa, și am lucrat la amândouă. Și ce face să fie complicat asta este faptul că trebuie să aducem cărucioare înăuntru. La noi la Aldi nu avem, ca și la Kaufland, un om în parcare care să mute cărucioarele, să facă ordine. Așa că trebuie să o facem noi și îți ia și timp și nu e nici foarte simplu. Dar m-am învățat deja și de multe ori îmi place că mă mai mișc de pe casă.
Cam asta a fost pentru astăzi. Stau foarte aproape de Aldi, cred că v-am mai spus eu, doar că vin cu mașina când lucrez de dimineață, pentru că de obicei fac cumpărături, cum am făcut și astăzi, ați văzut. Am încercat să vă arăt ce am cumpărat. Nu știu când m-am auzit. Eu sper că m-am auzit. Dacă nu, o să fac voice-over. Nu am luat mare lucru, dar s-au adunat până la urmă $33. Ok, eu vă las, vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine și vă aștept și la clipurile viitoare.